Salutare! Și bine v-am regăsit la un nou episod din seria The Slow Travel Experience. Astăzi a venit rândul venturului. Ne gândeam de mult să-l facem. Da, acest episod s-a lăsat mult așteptat după aproape un an și jumătate de când călătorim cu campervanul nostru. Dar putem spune că după un an și jumătate acest camper e bine testat. Știm deja toate plusurile și minusurile. Să începem cu prezentarea exteriorului. După cum spuneam, începem cu exteriorul, mai exact prezentăm mașina, baza, care este un Mercedes 210D din 1991. Am ales această platformă după îndelungi căutări, deoarece vroiam să călătorim în afara Europei și am mers pe un model vechi, un model consacrat de la Mercedes. Este foarte cunoscut și ca fiind foarte fiabil. Platforma noastră are peste 30 de ani, dar este un motor simplu, fără niciun fel de electronică și totul fiind mecanic, cel puțin teoretic, ar trebui să fie foarte ușor de reparat oriunde în lume. De aceea am ales acest model și datorită faptului că în unele părți din lume calitatea dieselului este proastă, acest motor poate funcționa cu orice tip de motorină. Putem spune că după 50.000 de kilometri și toate calitățile de diesel, motorul a mers fără niciun fel de problemă. Mașina este dotată cu un motor de 2,9 litri cu 5 cilindri în linie, fără turbo, de 100 de cai putere. Poate câteodată am simțit nevoia să avem mai mult, dar cu toate astea am fost pe toate tipurile de teren cu succes. În momentul când căutam o mașină pentru a începe această călătorie, ne uitam foarte mult spre zona de 4x4, dar bugetul nu ne-a permis un 4x4, iar ceea ce ne-a convins să cumpărăm această mașină a fost faptul că este dotată cu un diferențial blocabil și tracțiunea este pe puntea spate, iar diferențialul blocabil ne-a ajutat de foarte multe ori în noroi și în nisip. Acesta este garajul nostru, partea de sub pat. Aici am obținut un spațiu destul de mare, are 1 metru pe 1,40 m aproximativ și aici depozităm hainele de iarnă, avem scaunele și masa de camping, lemne pentru foc, diverse chestii. Aici avem butelia de gaz, este o butelie de fibră de sticlă de 5 kg pe aproximativ 10 litri, care nouă ne ajunge aproximativ 2 luni, deoarece avem și cuptorul și acesta folosește mai mult gaz. În partea din stânga avem rezervorul de apă pe care am decis să-l montăm în interior pentru a nu îngheța și a putea călători și în zone reci. Rezervorul de apă are o capacitate de 100 de litri, iar acesta este punctul de umplere. Să spunem că nu suntem foarte mulțumiți de punctul de umplere, deoarece câteodată atunci când încărcăm rezervorul curge puțină apă în interior, dar nu am vrut să găuresc exteriorul mașinii. Iar la partea inferioară, sub rezervorul de apă, avem dușul exterior. Este dușul pe care noi îl folosim cel mai des. Când folosim dușul exterior, avem niște cârlige fixate pe uși și cu ajutorul lor punem o perdea de duș pentru mai multă intimitate.
Am ales să decorăm anumite părți ale ușilor cu saci de cafea refolosiți. Noi am considerat că arată foarte frumos. Și am ales să punem și niște perdeluțe aici la zona de depozitare, care din punctul meu de vedere nu a fost o decizie foarte fericită. Ele sunt, să zicem, murdare tot timpul și nu... Și ne încurcă. Ne încurcă, da. Da. Haideți să povestim și despre interiorul lui Hans. Suprafața interioară a lui Hans, spațiul nostru de locuiri practic, este de 4,8 metri pătrați și avem o toaletă în interior, un duș, o chiuvetă, un aragaz, un cuptor, un pat, mult spațiu de depozitare și un frigider. Haideți să le luăm pe rând. Patul nostru este extensibil. Am ales acest tip de pat pentru că ne permite ca pe timpul zilei, când patul este strâns ca acum în această poziție, să avem aceste două blaturi pentru a le putea folosi pe timpul zilei. Lungimea totală este de 1,9 metri și lățimea 1,4 metri, așadar foarte aproape de dimensiunile unui pat normal. Haideți să vă arătăm și cum arată pe timpul nopții când îl extindem. Sunt necesare doar câteva secunde pentru a strânge patul sau a-l desface. Așadar, așa arată în varianta de noapte, interiorul camperului nostru. După cum vedeți, spațiul se micșorează destul de mult aici, însă am avut mare grijă ca pe timpul nopții să avem totuși acces la toaletă și la frigider. Noi suntem foarte mulțumiți de felul în care am gândit interiorul lui Hans. Continuăm cu spațiul de depozitare. Avem aceste dulăpioare cu hainele lui, hainele ei. Am ales să folosim aceste pistoane pentru a ajuta ușile să rămână deschise cât timp avem treabă în interiorul dulapului și, de asemenea, dacă observați, fețele ușilor sunt făcute din același material de sac de cafea pentru a da un aspect mai cald. Aici avem câteva alimente uscate, nu știu cum să le spun, cafea, ceai, biscuiți, covrigei, niște paste. Și aici produse de igienă corporală. Aici avem un dulap și mai mare în care sunt de toate. Iar aici și mai multe haine. Am ales să punem și acest elastic pentru ca hainele să nu cadă în timpul mersului. Mult spațiu de depozitare, deja avem impresia că avem prea multe lucruri la noi. Pentru că spațiul este destul de mic, am optat pentru aceeași culoare pentru storuri și pentru canapele. Storurile s-au realizat foarte simplu, sunt de altfel și ușor de desfăcut sau de strâns. Și au această culoare neutră care nu obosește ochiul. Înainte să trecem la partea inferioară, să vorbim despre blaturi care sunt de lemn. Știu că sunt grele.
dar nouă ne-a plăcut și ne place în continuare culoarea naturală a lemnului și felul în care și impresia pe care o dă de căldură într-o casă sau într-un camper. Așadar, blaturi de lemn sunt un pic mai greu de întreținut. Noi avem un ulei la noi pe care îl folosim odată la câteva luni. S-au comportat foarte bine până acum. Aici inițial era gândit doar boilerul care se află în partea de jos, dar pentru că ne-a mai rămas puțin spațiu și deasupra am ales să punem aici tigăile. Continuăm cu sertarele. Ulei, oțet, orez, sare și așa mai departe. Un alt sertar cu condimente, mai mult ceai și o mulțime de nimicuri. Iar acesta este sertarul cu tacâmuri. În partea de jos a chiuvetei avem câteva cutii și coșul de gunoi și pe aici iarăși câteva lucruri depozitate. Tot în zona bucătăriei mai avem chiuveta de inox cu o dimensiune de 40 pe 40 de cm, destul de generoasă, aș spune eu, pentru un camper. Și robinetul cu apă caldă și apă rece. Ce este interesant la apa caldă este faptul că putem avea apă caldă în două feluri. Avem un boiler care este alimentat la 12V și pe care îl putem porni atunci când dorim să avem apă caldă. Dar lucrul acesta se întâmplă mai rar. De obicei folosim apa caldă pe care o producem în timpul mersului. Pentru mai multe detalii tehnice despre felul în care a fost realizat sistemul nostru de apă și de altfel întreg camperul, există un playlist dedicat conversiei noastre și o să pun linkul de la acest playlist în descrierea acestui video. Așadar, dacă sunteți interesați, pasionați de lucrul acesta, puteți să vedeți cum am realizat tot ce este în interiorul lui Hans. Deasupra chiuvetei, de asemenea, avem aceste accesorii de la Ikea, în care ținem detergentul de vase și aici se usucă tacâmurile. Pe partea opusă avem în dulapul de jos aproape tot ce ne trebuie într-o bucătărie normală, o mulțime de vase. Iar aici cuptorul pe care ni l-am dorit foarte mult, este un cuptor pe gaz. Consumă destul de mult gaz, dar noi iubim prăjiturile, iubim pizza, lucruri fără de care nu am putea nici măcar pe drum. E un cuptor pe care l-am luat la mâna a doua, de pe o rulotă, dar a fost aproape nou și funcționează foarte bine. Frigiderul nostru este un frigider normal de casă, de 100 de litri, un Vortex, pe care l-am convertit să funcționeze la 12V. Ne-a plăcut foarte mult designul și culoarea, de aceea l-am ales. Aș zice că se comportă destul de bine până acum, pentru că noi am mers foarte mult pe off-road și la un moment dat s-a deschis de vreo 2-3 ori în timpul mersului. Am optat să îi punem această protecție care practic îl închide mai bine. De atunci nu s-a mai deschis. Așa arată. Are și un mic congelator. Pentru noi e suficient.
Ca și deasupra chiuvetei am ales această bară de la Ikea, unde ne ținem cănile de cafea și mașina pentru cafea, care pe timpul mersului fac un pic de zgomot, dar nu mai mult de atât. Deasupra frigiderului se află plita pe gaz cu două ochiuri. Nu avem o plită fixă pentru că de multe ori gătim afară atunci când vremea ne permite și putem să spunem că nu suntem foarte mulțumiți de acest aragaz. S-a făcut foarte urât la puțin timp după ce l-am cumpărat. Nu s-a comportat foarte bine, dar așa cum spuneam, pentru că nu este încastrat, putem să îl schimbăm oricând. Deasupra aragazului, deasupra plitei, avem aceste rafturi cu condimente. Sunt tot de la Ikea. S-a potrivit culoarea cu ce am realizat noi în acest camper. A fost un spațiu pe care nu am știut cum să-l folosim. Arăta destul de urât aici, deasupra locului unde se închide ușa. Și până la urmă, cred că i-am găsit o întrebuințare destul de bună. Condimentele sunt la îndemână de altfel. Avem și câteva decorațiuni aici, lucruri pe care le-am cumpărat în călătorie. De asemenea, tot aici se află telecomanda pentru ventilatorul nostru MaxFan. Ce ne place la acest MaxFan este faptul că este foarte silențios și de asemenea putem să-l folosim și în timp ce plouă. L-am testat, l-am uitat deschis pe o ploaie torențială, nu s-a întâmplat absolut nimic. Pentru podea am ales să folosim plăci autoadezive de vinil. S-au comportat foarte bine. Având în vedere că am fost la temperaturi de 40 de grade, ne-am gândit că ar putea din cauza căldurii să se deformeze, dar până acum tot în regulă. Iar aici, sub această canapea, se află cădița noastră de duș. Și de asemenea toaleta cu separator. Cum folosim cădița de duș? Scoatem vasul WC în altă parte, îl scoatem din cădiță și apoi punem perdeaua de duș și iată setup-ul nostru pentru duș la interior. Cădița a fost realizată din fibră de sticlă, tapetată cu fibră de sticlă și apoi vopsită, așadar este impermeabilă. Toaleta cu separator este făcută de noi. Noi am cumpărat practic doar separatorul. Funcționează pe principiul lichidele merg într-un recipient, solidele merg în alt recipient și de asemenea avem și un ventilator care scoate mirosul urât în afara camperului. Pentru zona de dining am folosit acest picior de masă tip lagun, deci am mers pe această variantă pentru că ni s-a părut foarte versatil și de asemenea ușor de montat și de demontat. Atât de simplu este să montezi sau să demontezi masa și de asemenea, după cum spuneam, este foarte versatilă, o poți folosi ca zonă suplimentară pentru atunci când gătești sau ca birou. La partea de jos, aici, sub piciorul mesei, se află ieșirea de la încălzitorul nostru diesel. Acesta este un încălzitor de tip Webasto care încălzește aerul. Iar sub această banchetă se află sistemul nostru electric și o altă zonă în care putem depozita diverse lucruri. Sistemul electric este compus dintr-o baterie cu litiu de 200 de amperi,
controllerul solar, invertorul și diverse siguranțe pentru partea de 12V sau de 220V. Aceasta a fost prezentarea camperului nostru. Sperăm că v-a plăcut. Dacă aveți întrebări, vă rugăm să le adresați în secțiunea comentarii și vom face tot posibilul să răspundem. Vă mulțumim că ne-ați urmărit până la capăt. Și pe data viitoare